Ce vreau să-ți spun este că văd des în cabinet oameni care ajung să facă rău și nici măcar nu-și dau seama. Putem urmări dinamica conflictului. Apropo de unde îmi vine să fac lucruri. Terapie individuală, ne uităm la rădăcina propriei reactivități a individului, da? Și atunci cum facem asta? Abuzul apare în momentul în care agresiunea se repetă și se întâmplă dintr-o poziție de putere. Mai avem un exercițiu foarte frumos din terapia Imago și e un exercițiu de comunicare și de ascultare activă. Pentru că, de fapt, ne pierdem șansa la a crea conexiune cu celălalt. Și noi știm că suntem niște ființe care au nevoie de conectare, au nevoie de relație, au nevoie de bine așa în relație. Bună, Camelia, și bine ai venit astăzi aici la noi la Mindart. Mă bucur super mult că suntem astăzi împreună și că de fapt ne permitem așa, deși amândouă avem foarte multe emoții, să experimentăm și alt tip de relație. Pentru că subiectele noastre și toate discuțiile noastre erau așa în spatele camerelor de filmat. Dar pentru că tot pare că e foarte așa în interesul tuturor tema aceasta legată de modul în care noi funcționăm în relații, m-am gândit că cum altfel am fi putut să abordăm subiectul ăsta decât prin ce facem noi de fapt în terapiile de familie, de cuplu, în terapiile sistemice și cum se întâmplă cu tema aceasta a dinamicii degrabă agresive în relații din perspectiva psihoterapiei de cuplu și de familie. Așa că mă bucur super mult că ești astăzi alături de mine. Camelia este colega mea de la prima formare în terapie sistemică de cuplu și copil, este specializată în această abordare și mă bucur că discutăm astăzi și așa, cu camerele aprinse, nu doar la cafea cum suntem noi obișnuite. Mulțumesc mult pentru invitație. Mă bucur tare să fiu aici, pentru că ăsta e un spațiu care mie îmi place foarte tare și întotdeauna m-am bucurat de discuțiile noastre și hai să vedem ce putem face și astăzi. Da, urmăream social media zilele trecute și, de fapt, în ultima perioadă a fost super vehiculat subiectul acesta al agresiunii în relații, a modului în care aducem energia aceasta nu doar într-o formă extrem de abuzivă, ci parte și în forme mult mai subtile. Și mă gândeam că am putea să începem în primul rând cu a face diferența între ce înseamnă agresiune, agresivitate, când putem să vorbim și de zona de abuz, ce se întâmplă cu victimele în situația asta și cum lucrăm de fapt în terapia de cuplu și de familie. Da, am simțit și eu că e un subiect foarte prezent, dar să știi că el este un subiect foarte prezent și în cabinet, în lucru cu clienții, în munca noastră de zi cu zi. Exact, da. Pentru că reactivitatea aceasta în relații, practic, stă și este corelată cu o grămadă de alte teme cu care clienții vin în terapie, de fapt, poate că nu o numesc din start așa. Da, și dacă ar fi, mă gândeam așa că dacă ar fi să ne uităm un pic istoric la originea conceptului de agresiune, practic, agresiunea ce este? E o energie pe care o punem în relație cu altceva sau altcineva, așa încât să ne apărăm, să rămânem în viață. Asta e baza cumva conceptului. Și atunci când oamenii trăiau în triburi, când acum foarte, foarte de mult, foloseau această energie, cumva această agresiune, așa încât să se apere de inamici, de animale care ar fi putut să le facă rău și așa mai departe. Și o putem folosi și astăzi în felul acesta atunci când suntem real în pericol, însă de cele mai multe ori ea este folosită mai degrabă atunci când nu avem nevoie de ea, atunci când de fapt celălalt cu care manifestăm sau față de care manifestăm această agresiune nu ne pune neapărat în pericol. Pare nenecesară agresiunea asta cu care venim. Și e bine ca noi toți să înțelegem că avem tendința să facem asta, tocmai pentru că la un moment dat am trăit o agresiune în relație cu cineva, aceea a fost într-adevăr o situație care ne-a pus în pericol și pentru că nu am procesat, n-am integrat situația respectivă într-un mod sănătos, în alte situații care poate seamănă cu aceea sau poate ne activează dintr-un anumit punct de vedere,
avem tendința să exagerăm și să trecem la atac, practic, deși nu suntem, cum spuneam mai devreme, nu suntem în situația de pericol neapărat. Exact. Ce vreau să-ți spun este că văd des în cabinet oameni care ajung să facă rău și nici măcar nu-și dau seama. Nu-și dau seama pentru că au trăit în familie în care poate critica, defensiva, abuzul, da, a fost o formă prin care ei au putut să facă față, da? Și atunci ăsta e singurul mod de a putea reacționa în momentul în care nu se simt în siguranță sau în momentul în care se simt răniți. Exact, da, se întâmplă asta. Practic, dacă ar fi să vorbim ulterior despre ce înseamnă abuz sau abuzator, că uneori sunt folosite cumva cu aceeași intenție, abuzul apare în momentul în care agresiunea se repetă și se întâmplă dintr-o poziție de putere. Da, se poate întâmpla atunci când șeful unui subordonat, cumva beneficiind și de putere, poate să folosească abuzul în relație cu un subordonat. La fel se poate întâmpla în familie, cu un copil. Și atunci aceasta ar putea să fie diferența între agresor și abuzator. Un cuplu, da, în spate de fapt sunt niște dinamici învățate în familiile de bază, da, sau niște tipare comportamentale și cum spuneai și tu de aceste dezechilibre, pentru că terapia de familie lucrează cu sisteme, da, vede familia sau cuplu ca pe un sistem. În momentul în care există aceste dezechilibre, sistemul trebuie reparat. Nu știu dacă cam ăsta ar fi termenul. Sistemul are nevoie de repoziționare, da, pentru că apar unul ajunge să devină controlator, celălalt ajunge să se supună. Unul ajunge să fie o persoană care atacă, celălalt se retrage. Și atunci terapia sistemică este foarte potrivită. În momentul în care, nu știu, avem în cabinet, să zicem, o persoană cu agresivitate, da, în terapie individuală, ne uităm la relațiile în care a trăit, și anume la familie sau la relațiile semnificative pe care le are. Chiar asta vreau să te întreb, căci, uite, de exemplu, dacă ar fi să vorbim, noi știm că în terapiile sistemice nu lucrăm cu abuzuri active. Practic ce se întâmplă de fapt este că clienții pot ajunge în terapie de familie sau în terapie de cuplu în momentul în care abuzul, mai ales dacă ne referim la abuzul fizic, s-a oprit și cei doi vin cu intenția de a lucra asupra relației. Și odată ajungi în cabinet, putem să observăm totuși anumite reactivități, dar fie din partea unuia sau din partea amândurora, căci noi știm că odată ce ești agresor, adică la un moment dat ai fost și tu agresat, fie în relația respectivă, fie într-o altă relație mai veche și rolurile astea oricum se pot schimba inclusiv între cei doi parteneri. Bun, și odată ce ajunge un astfel de cuplu în terapia de cuplu sau în terapia de familie, în cazul în care au și copii și există un simptom inclusiv la nivelul copilului, cum lucrăm cu astfel de situații? În momentul în care aș vrea să fac o specificație legată de terapia de familie, poate că e mai de ajutor. În terapia de familie, da, facem o diferențiere clară între terapia, când vorbim de terapie individuală sau terapie de cuplu, cel mai important pentru terapeuții de familie este să plece de la obiectivul cu care clientul vine în terapie, da, și să ne uităm, ăsta e primul pas, și să ne uităm la cine este clientul cu adevărat. Da? Și anume, putem avea clientul individual sau clientul cuplu, pentru că terapeutul de familie nu face alianțe cu niciunul dintre parteneri. Cuplul este clientul real din terapie. Da.
într-o dinamică de cuplu, terapeutul de familie nu se uită la ce a făcut persoana sau nu pune etichete numind tu ești agresor, tu ești victimă, tu ai rănit. Exact. Terapeutul de familie tratează problema cu neutralitate, da? Și să zicem că lucrăm în terapie individuală, da? Ne uităm în terapie individuală, ne uităm la rolurile, da? Și la tiparele în care este prins persoana. Ce facem în terapie individuală mai exact? Încercăm să-l ajutăm pe client, da? Să își recapete glasul și să capete un rol în povestea sa. În terapia de cuplu, noi, ca și terapeuți de familie, lucrăm cu dinamici. Cu dinamicile încercăm împreună cu ei, creând un spațiu de siguranță, să lucrăm cu dinamica relațională. Ne uităm la tiparele învățate în familiile de bază. Ne uităm și la cum se influențează unul pe celălalt, pentru că ei ajung să se influențeze reciproc, da, și să păstreze un ciclu reactiv. În momentul în care reușim să creăm un spațiu de siguranță, da, și să lucrăm având în centru dinamica relațională, reușim să, împreună cu clientul, pentru că suntem parte din această terapie, da, reușim împreună cu clientul să restabilim comunicarea, să acceptăm diferențele, da, și să creăm o perspectivă mai bună pentru sistemul respectiv. Practic, spre deosebire de terapia individuală sau poate de alte abordări, acolo unde poate că e permis să folosim și să le explicăm clienților care, nu știu, poate că sunt în situația de a suferi un abuz sau o agresiune. E important, nu, să vorbim foarte direct despre asta și o facem în terapie individuală, așa încât ei să poată să-și stimuleze resursele, să pună limite, să se poată apăra cumva în situațiile respective. În terapiile acestea sistemice, nemai fiind vorba de un abuz activ, căci am clarificat că ideal ar fi să nu mai fim acolo și să limităm treaba asta, atunci dispar toate aceste etichete. Și putem mai degrabă să lucrăm cu relația în sine și cu impactul pe care fiecare îl aduce în relație. Terapie individuală ne uităm la rădăcina propriei reactivități a individului, da? Și atunci cum facem asta? Explorăm relațiile cu familia, relațiile cu copiii, relațiile cu colegii de serviciu. Ne uităm cu ce poveste vine despre putere din familia de bază sau cu ce poveste vine despre control sau cum se raportează la control. Bun. Ce se întâmplă în momentul în care există o zonă dinamică cu foarte multă reactivitate între cei doi? Cum procedăm din perspectiva tehnicilor de cuplu sau de terapie de familie? În momentul în care avem un cuplu cu reactivitate, în primul rând, ne uităm la siguranță și ne uităm cum să asigurăm. Asta este primul lucru la care lucrăm. Nu începem să lucrăm la comunicare până nu oferim un cadru sigur. Și când spun un cadru sigur, aici putem să introducem și niște reguli, da, care ajută să nu fie tonul ridicat. Există pauze în care cineva care se simte foarte încărcat se poate opri și putem relua după aceea. Într-un cuplu cu reactivitate este important, în afară de siguranță, să ne uităm la dinamica asta dintre ei și cum se influențează unul pe celălalt după ce stabilim cadrul de siguranță. Da? Chiar avem și tehnici. Terapia de familie este foarte bogată, da, și ne ajută foarte mult. Și foarte frumoasă. Este foarte frumoasă. Eu recunosc că sunt fana terapiei narrative, care face parte din abordarea sistemică. Da. Terapia narrativă este o terapie foarte îmbogățitoare, da? Și este de ajutor să lucrăm chiar și cu un cuplu în care există reactivitate. Da?
terapia sistemică și în terapiile de familie, reactivitatea poate fi domolită, să zicem, prin anumite tehnici. Și aș da aici exemplu de câteva tehnici, da? Reframing-ul este o tehnică foarte dragă mie. Și aș da un exemplu, să zicem că avem un cuplu, da, în care el ridică tonul și ea se retrage și devine ironică, da? Și atunci noi, ca și terapeuți, ca să rupem cercul reactiv, putem să întrebăm ceva de genul. Văd când ea îți pune o întrebare, tu ridici tonul, înțeleg că vrei să fii mai bine ascultat. Ce facem prin această tehnică? Activăm conștientizarea și emoționalitatea. O altă tehnică. Și noi spunem direct, de fapt, persoanei, uite, exact, vezi că ai ridicat tonul la soția ta, nu e în regulă. O altă tehnică este triangulația, da, este terapeutul. Este al treilea unghi, nu? Este al treilea unghi, da, el intervine în cuplu respectiv care este foarte tensionat. El nu face alianță cu niciun partener, însă se uită, observă și reflectă. Și poate să spună ceva de genul ăsta: hei, ce se întâmplă cu voi în acest moment? Văd că în momentul în care tu ridici tonul, ea se retrage. Ce se întâmplă cu voi, de fapt? Și le oglindește, de fapt, dinamica. Oglindește, da, și în același timp oprește cercul reactiv, activează emoționalitatea. Fără să intre în poziție de judecător. Căci noi știm, multe cupluri ajung la noi cu dorința aceasta. Spuneți dumneavoastră, Doamnă, cum să facem mai bine? Sau cine greșește? Și asta e important de stabilit și de clarificat, că nu facem asta. Nu intrăm în rolul de evaluator, oricum terapeutul de familie nu are poziție de expert, el are o poziție colaborativă, are o poziție de ghid. Da? Și el este foarte neutru, da? Pentru că el nu lucrează cu niciunul dintre parteneri, el lucrează cu întreg sistemul și cu relațiile și cu tot ce se întâmplă în acel sistem. Da, deși practic inclusiv în zona terapiei de familie, abordarea strategică care a stat la baza următoarelor abordări ce s-au dezvoltat era mai degrabă direcțională, după care au intervenit aceste nuanțe mai degrabă colaborative, care au îmbogățit, de fapt, esența inițială a tehnicilor din terapia de familie sau de cuplu. O altă tehnică ar putea fi loialitățile invizibile. Sunt niște un instrument chiar foarte valoros prin care putem vedea aceste loialități este genograma. Prin aceste loialități invizibile, de fapt, sunt niște porți către familia de bază, inconștiente, da? Genograma arată ca o organigramă, așa, pentru cei care lucrează în organizații știu cum arată o organigramă. Ei, cam așa arată și genograma, doar că acolo sunt rolurile din familie, din familia de bază, apoi familia extinsă, mergând, nu știu, undeva până spre 3 generații, atât cât avem informații și cât ne permite, cât putem să construim împreună cu clienții în terapie, da? Genograma este, nu știu, să zicem un arbore genealogic, da? Pe care îl construim într-o ședință, 2, 3, în funcție de ritmul clientului, și în care măsurăm și vedem exact ce s-a întâmplat în familia extinsă, da? Și pe care putem urmări dinamica conflictului. Apropo de unde îmi vine să fac lucruri, poate mai mult decât tiparele pe care le-am învățat acolo. Da? Și ne uităm la evenimentele marcante care au avut loc în familia respectivă și la aceste loialități invizibile. Nu știu, și aici o să dau un exemplu. Să zicem că o persoană ajunge să se autosaboteze profesional, da? Pentru că tatăl a muncit din greu și munca nu i-a fost recunoscută niciodată. Sau să zicem că rămânem într-o relație de cuplu în care partenerul este indisponibil emoțional, dar pentru că noi am învățat că iubirea înseamnă sacrificiu, rămânem
în acea relație. Și asta facem și cu cuplu, în momentul în care există reactivitate, arătăm aceste lucruri, da? Și atunci cercul reactiv se rupe și persoana respectivă începe să conștientizeze și își dă seama dacă vrea să adopte un comportament diferit. E important și pentru cealaltă persoană să audă și să înțeleagă de ce partenerul vine cu aceste... De ce are această reacție atât de virulentă și exact, și de accentuată într-un context în care el nu e în pericol, apropo de ce vorbeam mai devreme, căci spuneam că agresiunea în trecut avea sens în situațiile de pericol real. Aici nu mai e un pericol real de viață și de moarte, însă e un pericol al dinamicii din spate. Exact. Da. Și odată ce partenerul nu înțelege de fapt cu ce se corelează, de unde vine, atunci are mai multă toleranță în a putea să lucreze, nu fiecare din ei la provocările pe care le aduc în relație. În cazul în care să zicem că a existat un act de violență în trecut și ei poate au mers într-o terapie individuală și unul și celălalt, chiar dacă prezentăm bucata asta în care vorbim despre loialități, da, și partenerul vede de unde vine comportamentul, asta nu înseamnă că trebuie să nu există responsabilitate față de actul petrecut în trecut, dar ajută pentru a restabili comunicarea, da, și a avea o perspectivă mai largă în înțelegerea față de celălalt. Exact. Și poate că e important să menționăm în același timp că în momentul în care ne agresăm, de fapt nu îl agresăm doar pe celălalt, ci cumva e un fel prin care ne agresăm și noi ca propria persoană, pentru că și direcționăm această agresiune către propria persoană, pentru că, de fapt, ne pierdem șansa la a crea conexiune cu celălalt. Și noi știm că suntem niște ființe care au nevoie de conectare, au nevoie de relație, au nevoie de bine așa în relație. Și odată ce îi facem asta celuilalt, ne facem răul ăsta și nouă ca persoană, pentru că ne luăm dreptul ăsta de a putea să funcționăm bine și să ne conectăm și să creăm un spațiu de siguranță în care să fie, nu știu, conținere, vorbe bune, afectivitate, da, să existe echilibru. Însă, datorită dinamicilor cu care oamenii vin din familiile de bază, ajungem să facem asta, da, și uneori pur și simplu reacția pleacă inconștient. Nu știu, o să dau aici un exemplu, să zicem că avem un cuplu, da, în care, l-am dat și mai devreme, în care el ridică tonul, iar ea răspunde ironic sau respingător. Ce se află în spate, de fapt, ne uităm în terapia de familie și o să descoperim împreună cu ei că el ridică tonul, odată datorită acestor loialități invizibile în care în familia de bază el chiar o să spună ceva de genul, păi cum, că noi în familia noastră țipam unii la alții. Sau tata așa făcea cu mama. Da, țipam unii la alții, dar asta nu înseamnă că nu ne iubeam, dimpotrivă, ne iubeam foarte tare. Asta ar putea fi un lucru pe care el și l-ar putea da ca și explicație pentru această reactivitate. Și ca să se apere în același timp, că e greu. E foarte greu, e foarte dureros, da. Și o altă ar fi tot așa legat de aceste dinamici, pentru că în momentul în care el țipă, poate că simte că n-a fost luat în seamă de către ea. Și atunci se activează ceva ce este din istoricul lui, în care, nu știu, poate a avut o mamă critică, da, care îl rușina, care nu îl considera destul de bun și ajunge să vadă în partenerul lui același lucru. Sau să zicem că ea, nu știu, pentru că s-a retras, da, și a devenit ironică, simte că el, cu tonul lui ridicat, cu tonul accentuat, o invadează, pentru că ea a avut o mamă dominatoare care, nu știu, o controla, o sabota.
Și atunci oamenii când văd aceste dinamici, când le punem pe masă împreună cu ei și ne uităm la ele, ajung să înțeleagă care sunt nevoile din spate ale partenerului. Și cu ce vine fiecare din ei în relație, de fapt. Da, exact. Și atunci se creează un spațiu pentru vulnerabilitate. Se creează un spațiu în care conectarea poate să-și facă apariția. Da, genograma e un instrument super important pe care noi îl folosim și pe care putem urmări nu doar istoricul, să zicem, comportamentelor agresive ci tot felul de alte teme pe care le putem identifica, exact. Boli secrete, pierderi, da, tipare, nu știu cum ar fi infidelitate, divorț, da, momente marcante cum ar fi o pierdere importantă, da, tipare comportamentale cum ar fi violența pe mai multe generații. Se întâmplă des în cabinet, după ce facem genograma împreună cu clientul, să există o rezistență, da, și să spună, haideți că lucrurile nu arată atât de rău sau în familia mea... pentru că au nevoie de normalizare. Au nevoie de normalizare și există această rezistență și e firească și atunci noi ca terapeuți le explicăm că nu facem acea genogramă pentru a învinovăți trecutul. Exact. Da? Noi facem genograma ca să vedem că, e o vedere de ansamblu, facem parte din ceva mai mare, da, care ne-a influențat. Și că, de fapt, comportamentul din prezent are mare legătură, e punerea în relație, nu? Este punerea în relație cu ce am trăit, da, și atunci el poate să conștientizeze și să facă diferență, să poată să aleagă un alt fel de a trăi, un alt fel de comportament sau să înțeleagă exact de unde vine tiparul respectiv. Bun. Mă gândeam să discutăm mai departe despre ce se întâmplă în momentul în care partenerii conștientizează, de fapt, cu ce vin ei din relația de bază. Ok, am făcut istoricul acesta, ne-am uitat și pe genogramă, am și discutat cu fiecare din ei, în funcție, de tema cu care ei s-au prezentat, avem toate aceste informații pe care le avem despre fiecare din ei. Știu că una din, metodele pe care le utilizăm, cel puțin mie mi se întâmplă și mi-e foarte dragă, este terapia Imago, care merge foarte bine pe oglindirea asta și pe a pune în oglindă, de fapt, despre fiecare butoanele astea și aceste red flags care se activează în momentul în care partenerul nu-l aduce acolo. Se întâmplă în momentul în care ajungem cu cei doi parteneri din terapie să descoperim, să facem toate aceste descoperiri. Folosim genograma, lucrăm pe istoricul lor anterior cu fiecare din ei și, practic, știm cu ce vine fiecare din familia de bază. Și știu că aici, cel puțin mie îmi place să folosesc foarte mult terapia Imago, care are multe exerciții așa generoase, prin care partenerii de fapt își pot da seama, nu, ce trăsături ale actualului partener seamănă mult cu figura de bază, mai ales cele negative, da? Cu figura de bază a îngrijitorului principal din copilărie. Sunt și elemente pozitive și elemente negative pe care le regăsim în partenerul nostru din îngrijitorie de bază. Exact. Da? Pentru că intrăm într-o relație în care lucrurile par perfecte, după care ajungem să vedem că sunt lucruri care ne deranjează la partenerul nostru, dar de fapt ele vin dintr-o lentilă a trecutului, propriu-zis. Da? Și aici avem și aici multe instrumente. Putem lucra cu harta trigger-urilor. E un document pe care îl creăm împreună cu partenerii în cabinet și unde enumerăm triggerii din prezent, da? Și apoi încercăm să-i conectăm cu evenimente traumatice sau evenimente dureroase din trecutul lor. După care, în această discuție, ajungem să ne dăm seama sau să purtăm o conversație pentru a vedea care sunt nevoile din prezent. Mai avem un exercițiu foarte frumos din terapia Imago și e un exercițiu de comunicare și de ascultare activă și avem dialogul Imago. Avem
prima secțiune, oglindirea, da, în care partenerul spune cu ce se confruntă, iar avem un emițător și un receptor, de fapt. Receptorul spune prin ce trece, iar receptorul, chiar dacă, nu știu, nu înțelege prin ce trece partenerul, adică el nu trece prin același lucru, încearcă să fie atent la ceea ce îl doare pe partenerul lui, cu ce se confruntă. Și după ce ascultă, spune, am înțeles. E pentru a înțelege emoțional prin ce trece partenerul tău. Apoi, după această oglindire, avem validarea, în care partenerul merge mai departe și explică exact care sunt trăirile și atunci partenerul receptor, celălalt partener, începe să înțeleagă și face sens pentru el. Iar ultima etapă este empatia, e să ne uităm la cadrul celuilalt, da, cadrul lui emoțional și cum se simte pentru el. Și atunci e un mod prin care intenționat ne punem în papucii celuilalt, da. Și atunci partenerul uneori poate să fie receptor, poate să fie chiar mirat pentru că nu știe că partenerul lui a avut așa trăit, să-și dea seama că poate felul în care el s-a raportat la partenerul lui a fost prea mult și asta face o diferență în felul în care ne raportăm la partener, în felul în care ne raportăm la comunicare și înțelegem mai bine cu ce se confruntă partenerul nostru. O altă tehnică pe care o folosim în terapia de familie este externalizarea. Externalizarea este din terapia narrativă. Da. Terapia narrativă pleacă de la premisele că noi ne construim cu ajutorul limbajului povești despre noi și despre ceilalți. Povești care la un moment dat pot să ne limiteze sau care pot să devină foarte dureroase. Și atunci lucrăm cu această tehnică, cu externalizarea sau cu poveștile alternative. Să zicem că avem un cuplu în care există violență, da? Și atunci violență, să zicem un eveniment trecut de violență, dar ei încă sunt reactivi pentru că de-aia au venit la terapie de cuplu. Și atunci luăm furia și o plasăm în afara persoanei, adică persoana nu mai este problema este în afara persoanei. E un exercițiu prin care, se folosește această metaforă și se face diferența între persoană și problemă. Și putem spune de ceva de genul. În seara în care furia a fost prezentă în cameră, cum a fost pentru voi? Și el are posibilitatea să devină mai responsabil, auzind-o pe ea cât de frică i-a fost, sau invers, nu? Sau invers. Există și femei care fac aceste presiuni și sunt foarte reactive, Creăm povești alternative și nu creăm povești alternative ca să excludem actul de violență sau să nu păstrăm în continuare responsabilitatea. Dar e important să creăm un cadru nou, plin de resursă și atunci aceste povești alternative, în care căutăm resursele din cuplul respectiv, ce au ei bun în cuplu și putem să spunem ceva de genul, au fost momente în care binele a existat în viața voastră. Puteți să vorbiți despre asta. Sau asta e mecanismul prin care căutăm, de fapt, aceste resurse. Da? Și creăm alte povești alternative, care ne ajută să recadrăm și pe care să putem reconstrui. Să putem reconstrui comunicarea, conectarea. Da, să creăm niște ancore bune, așa, pentru că ei când vin în terapie au tendința să vorbească despre ce nu merge, și e firesc, că e multă încărcătură acolo. Mai ales în terapia narrativă, ei vin cu aceste povești și aceste povești sunt suprasaturate de probleme. Exact. Și atunci noi de aceea avem nevoie să găsim aceste povești alternative, pe care le găsim împreună cu ei, pentru că oamenii au resurse, dar uneori Asta nu înseamnă că nu ne uităm la probleme, sau
sau la probleme, ci tocmai că nu o facem într-un fel în care ei deja au făcut-o și găsim niște modalități diferite prin care pot integra, de fapt, nevoile lor legate de probleme, dar într-o altă abordare mult mai pozitivă și care, de fapt, îi diferențiază pe ei ca și identitate, nu de probleme. De-am să vorbim un pic despre structura unui proces, de fapt, de terapie de familie sau de cuplu. Cum se lucrează la nivel de cadru și structură? Și la ce să se aștepte cei care vin într-o astfel de terapie? Cred că e important să spunem și să facem o departajare. Cine ne este clientul, da? Și în terapia individuală este persoana, în terapia de cuplu sunt ambii parteneri și clientul este cuplu, iar în terapia de familie e întreaga familie împreună cu copii. Putem invita, nu știu, unchi, bunici și persoane din familia extinsă. Care au legătură cu ce se întâmplă ca dinamică. Da? Există și o diferențiere legată de timp. Terapia individuală este de 50 de minute, iar terapia de familie poate fi între 60 și 90 de minute. Da, sunt terapeuți care lucrează diferit. Terapeuți care abordează diferit, avem aceeași formare, dar abordează diferit. Terapeutul de familie, ce e de menționat? Este de menționat că nu lucrează cu problema, ca fiind persoana, ca fiind problema, ci lucrează cu sistemul. Este un terapeut neutru, nu face alianță cu niciunul din partenerii cuplului sau cu persoanele care sunt în procesul terapeutic de familie. Ce e important de spus în momentul în care avem un cuplu cu agresivitate și agresivitatea este persistentă, noi nu începem terapia de cuplu, facem o recomandare către alți terapeuți individuali. După ce partea de violență nu mai este activă, revin în terapia de cuplu. Și se poate lucra și în terapie de cuplu și de familie. Și de cuplu și de familie. Și dacă nu se întâmplă asta, apropo de resursele pe care o persoană care este abuzată ar putea să le aibă, nu? Aici e important să putem să recomandăm terapie individuală sau, dacă este cazul în cadrul acelei ședințe, să vorbim un pic despre resursele pe care le are la nivel de comunitate, la nivel de familie, exact, centre specializate care se ocupă cu așa ceva și alegerea e a persoanei respective, adică noi putem face toate aceste recomandări. E adevărat că, până la urmă, persoana care decide dacă optează sau nu pentru una dintre aceste variante e persoana respectivă, care trece printr-un abuz. Da. În cazul în care lucrăm cu un cuplu, în care alianța s-a format, dar apar reactivități foarte puternice, cum ar fi umilință, abuz emoțional, oprim terapia de cuplu și mergem cu ședințe individuale până agresivitatea a dispărut. Da? Pentru că ce are terapeutul de familie în vedere este siguranța și dacă nu avem siguranță, nu avem pe ce construi. Reluăm apoi în terapia de cuplu, dar facem un cadru foarte clar și toleranță zero la violență. Bun. O altă perspectivă ar mai fi să zicem că lucrăm cu un cuplu, în care au avut un act de violență în trecut, au mers în terapie individuală și astfel noi putem să-i primim în terapia de cuplu. Bun. Ce nu se face în terapie de cuplu? Că poate e important ca cei care trec prin astfel de procese să aibă niște repere foarte clare. În piața aceasta de psihoterapie, noi știm, se întâmplă multe și nu doar de psihoterapie, ci de alte tipuri de abordări așa la limita științei, ca și în alte, să spunem, domenii, suntem singuri. Și e important
ca noi cei care am absolvit niște școli în direcția asta și avem acces la niște resurse mai clare legate de modalități de abordare și de lucru, poate ar fi bine ca oamenii să știe și la ce să se uite ca la un fel de red flags, ce nu se face și ce ar trebui să le atragă atenția în cazul în care se întâmplă asta într-un proces terapeutic. Unul dintre cele mai importante lucruri este că în momentul în care noi lucrăm ca terapeuți cu un cuplu, nu facem terapie individuală cu niciunul dintre parteneri, doar în cazurile menționate mai devreme, ci facem recomandări către alți colegi, pentru că astfel se pierde neutralitatea și alianța terapeutică este afectată. Asta ar fi unul. Un altul ar fi faptul că terapeutul de familie nu este cel care judecă, da, și nu este cel care ia partea unuia sau celuilalt, ci terapia se raportează în cazul cuplului sau familie la relație. Noi ne uităm doar la relație. Și alianța trebuie să fie făcută în egală măsură cu fiecare dintre cei doi parteneri, nu? Noi știm că nu e un lucru simplu de făcut. Nu ne e nici nouă simplu, nu să fim atenți, să fim foarte atenți, nu, la ce facem, cât timp alocăm pentru fiecare, ce validăm, cui validăm și așa mai departe și să o facem cumva în egală măsură, însă în situațiile în care unul dintre parteneri simte că terapeutul cumva evaluează comportamentele lui sau este pro, să spunem, doar abordărilor unuia dintre ei și dacă simte asta, e firesc să vorbească într-o primă fază cu terapeutul respectiv sau, mă rog, dacă e cazul. E foarte important să vorbească și asta ține de relația terapeutică. Da. Da, și e important pentru că feedback-ul în terapie poate fi și cu ceea ce simte sau cu ce vine clientul și trebuie să ne uităm împreună la asta. Ajută și terapeutul să se repoziționeze sau să înțeleagă mai bine istoricul clientului, dar este un feedback foarte important pentru creștere în terapie. Exact, da. Despre cadru, ce am mai putea spune despre cadru? Păi am putea spune că, nu știu, dacă cuplul vine la terapie și întreabă terapeutul ce să facă, să divorțeze, să se despartă, să se separe, terapeutul nu are acest rol, pentru că terapeutul, ceea ce lucrează împreună cu cuplu, este să creeze un cadru în care să existe claritate, în care să existe responsabilitate, iar decizia să fie luată de către sistem, adică de cuplu în sine. Oricare ar fi ea, nu? Că noi susținem... Iarăși, terapia de cuplu nu este terapie antidivorț. Pentru că dacă la un moment dat cuplul lucrează și se uită și până la urmă se duc acasă și discută de nenumărate ori și vin și spun că asta e decizia pe care ei au luat-o, lucrăm ulterior, nu, pe ce înseamnă de fapt procesul ăsta pentru ei. A trage cu dinții și a rămâne cumva blocați în ideea că cuplul ăla trebuie să funcționeze neapărat pentru că, nu știu, așa avem noi credința, iarăși asta e o proiecție și nu e în rolul terapeutului de cuplu, iar clienții de terapie de cuplu ar trebui să știe acest lucru, că orice decizie pe care ei și-o doresc e nevoie să fie susținută de terapeut. Da, noi ne investim clienții, nu punem etichete și atunci rolul nostru este să fim ghizi, să-i ajutăm, da, ca ei să ia aceste decizii și să respectăm decizia pe care ei o iau. Pentru că e o decizie asumată a sistemului, a cuplului, în principiu, da. Și apoi cred că mai sunt și niște reguli care sunt valabile și în terapia individuală, nu? Tot ce ține de zona de confidențialitate, de cadru din nou, da? Nu ieșim cu terapeutul nici în vacanțe, nici la masă, Da. E foarte important cadrul în terapie, da? Și trebuie să păstrăm confidențialitatea, iar dacă există ședințe separate, trebuie să aducem conținutul din ședințele separate în ședința comună cu foarte multă grijă și cu acceptare din partea părții individuale, da?
ajungem să pregătim acest proces ca să se facă în siguranță. Da, când spui terapie individuale, că poate e important să clarificăm ședințele individuale. Deci, practic, într-o terapie de cuplu există ședințe, majoritatea ședințelor sunt împreună cu cuplul, însă există și terapeuți care lucrează un număr egal de ședințe individuale atunci când sunt de explorat chestiuni care țin mai degrabă de propria persoană. Și atunci, dacă îi propune unuia dintre partenerii 2 sesiuni individuale, va avea și celălalt partener încă 2 sesiuni individuale, după care ne reîntoarcem în formula de cuplu. Cam asta e dinamica. Doar că se aduc, de fapt, noi 2 așa lucrăm, noi aducem cumva în terapia individuală conținutul. Sunt terapeuți care nu fac asta, este permisă cumva și această, mai ales în ceea ce privește colegii practicieni din alte state, se mai practică asta. Noi mai degrabă procedăm așa, eu chiar nu prea fac sesiuni individuale, mai degrabă prefer ca acele sesiuni individuale să aibă loc în prezența partenerului, însă e o metodă utilizată aceasta și se poate întâmpla și e în regulă dacă se întâmplă așa. Ce am mai putea spune legat de cadru? Nu știu, de exemplu, legat de poziția terapeutului, da? Terapeutul de familie nu este un terapeut, nu știu, ca să-l denumim expert, însă el este acolo foarte susținător în procesul terapeutic individual de cuplu sau de familie și el poate transforma, nu știu, acuzele în nevoi, poate transforma poveștile și poate scoate la suprafață lucruri care, nu știu, n-au fost spuse, într-un mod în care să poată să crească cuplul respectiv sau să dinamica familiară să poată să-și activeze resursele. Ok. Bun. Păi cam asta cred că ar fi din punct de vedere al cadrului și al structurii și a ce se face versus ce nu se face, nu într-o terapie de cuplu sau și o terapie de familie. Mie mi-a rămas gândul un pic la ce vorbeam mai devreme despre terapia Imago, ca și abordare pe care noi o utilizăm în terapiile de cuplu și în terapiile de familie și mă gândeam dacă am putea să mai discutăm un pic despre cum folosim de fapt metoda aceasta atunci când lucrăm cu un cuplu. Tu povesteai mai devreme despre exemplul acela de exercițiu. Mie mi-a rămas în minte și folosesc foarte des exercițiul care are în vedere accesarea imagoului și punerea lui în relație cu imagoul partenerului și poate că oamenii ar trebui să știe că prin terapia de cuplu și prin metoda aceasta, de fapt, ei pot să identifice trăsături ale persoanelor, ale îngrijitorilor, trăsături pozitive, dar și negative ale îngrijitorilor și apoi prin intermediul acestui exercițiu despre care vorbesc, prin definirea și a trăsăturilor pozitive și negative ale, sau mai puțin plăcute ale partenerului, ajung să facă legături și să vadă că de fapt se suprapun foarte multe lucruri din, mai ales pe zona de trăsături mai neplăcute și care le-au adus, să zicem, suferință în relațiile de familie. E foarte îmbogățitoare această metodă pentru că ea ne ajută și să vedem care sunt rănile emoționale ale partenerului, căci până la urmă conectarea nu înseamnă să fim împreună doar când ne este bine. Conectarea înseamnă și când trecem printr-o problemă dificilă, pentru o provocare, partenerul să fie acolo lângă noi. Și atunci terapia Imago ajută, nu știu, să vadă partenerul și care sunt rănile emoționale, să vadă și de unde provin. Și de unde provin. Căci întorcându-ne despre el. Da, și întorcându-ne pentru mai multă claritate la exercițiul ăla, de fapt ce se întâmplă în exercițiu? Ambii parteneri, da, descriu într-o primă fază a exercițiului îngrijitorii, figura, să zicem, dominantă sau figurile dominante ale îngrijitorilor, în termen de
trăsături plăcute și trăsături mai puțin plăcute. Sunt anumite cerințe ale exercițiului, sună într-un anumit fel, apoi fac asta și legat de partener și ulterior observă de fapt niște legături și își dau seama că de ce îi activează partenerul în momentul în care, nu știu, vine cu o anumită cerință, este fix pentru că în același fel o făcea poate și mama acelui partener sau și tatăl acelui partener și răspunsul nu e dat pentru partenerul de cuplu, ci vine din răspunsul acela, din eul copil, din trecut. Care n-a primit. Eu care și a fost neglijat. Era greu să stea cu această dinamică. Și care nu putea să stea cu această dinamică și era foarte greu, da? Și atunci își dau seama că există un moment foarte important în terapie, când își dau seama că au făcut niște proiecții asupra partenerului, da? Și că au cerut partenerului, nu știu, mai multă îngrijire, când de fapt e o problematică cu o persoană din trecutul lor, să zicem o traumă de atașament, da? Și atunci e un moment foarte greu în terapie, pentru că își dau seama că, de fapt, persoana de lângă ei, partenerul, este diferit de ceea ce au văzut ei, dar aceste răni emoționale și aceste proiecții s-au activat foarte tare. Da? Și există momente în terapie când unul din parteneri spune și apare și foarte multă suferință, da? Spune, uite, ți-am cerut ție să mă ții în brațe, când de fapt am avut atâta nevoie de la mama mea și am pus atât de multă presiune pe tine. Da? E un moment greu pentru că există și o loialitate față de părintele, mama sau tatăl, da, cu care există. E un moment bun și de diferențiere, de fapt. Este un moment bun de diferențiere, da, și partenerul poate să-și dea seama în acel moment că nu știa aceste lucruri și poate să se corecteze comportamental, să zică, n-am știut că pentru tine este atât de dureros. Uite, dacă știam, n-aș fi făcut așa, aș fi făcut diferit. Îți mulțumesc că mi-ai spus. Da, și de fapt în felul ăsta se poate integra de fapt rana respectivă, odată prin faptul că partenerul care asistă la această descoperire știe de fapt care este punctul sensibil al partenerului și o să aibă mai multă deschidere către asta. În același timp, nu e doar responsabilitatea lui să facă asta. Este responsabilitatea, în primul rând, a celui care are această descoperire de a se auto-îngriji, de a merge în terapie individuală. Își creează el spațiul ăsta pentru el, însă o face și în relație. O face în siguranță. Exact. Da, pentru că asta s-a întâmplat în relație, o face în siguranță, da, și cu multă responsabilitate, pentru că a deveni autonom înseamnă să te iei în grijă, da, și să te îngrijești prin terapie individuală sau prin... Și are și o relație bună de data asta și niște resurse din partea partenerului de cuplu care în sfârșit vede de fapt de ce atâta presiune și de unde vine presiunea și că de fapt nu e vorba despre el și despre ce nu face el bine, deși solicitarea într-o primă fază așa vine, ci își dă seama care este de fapt sursa acestei cereri și de unde atâta greutate, nu? Și așa ne vindecăm de fapt și în relații. Nu doar fiecare cu fiecare. Exact. De fapt și în terapie individuală e tot o vindecare în relație, doar că cu relația cu terapeutul individual. E o relație mult mai bună pe care n-ai avut-o cu părinții. E un răspuns bun pe care îl primim. Și ce primești de la terapeut e ceea ce n-ai primit și se tot integrează cu cât procesul înaintează. Vorbeam despre proiecții și despre, să zicem, acest moment aha, da? Dar el vine, că spuneam mai devreme, că vine și cu multă durere. Vine cu multă durere pentru că e foarte greu să te uiți că persoana de atașament s-a purtat așa cu tine. Există o loialitate și există o rezistență foarte mare și de aceea am spus că vine cu foarte multă suferință. Și cu multă răbdare, pentru că nu se întâmplă tot într-o ședință. Nu. E un proces lung. E un proces lung și de aceea există acest spațiu și unde și durerea asta este primită și vulnerabilitatea. Totul
contribuie la acest proces, la vindecare, da. Da. Păi îți mulțumesc mult că ai putut să vii astăzi și că ai oferit așa din căldura ta, inclusiv în discuția noastră de astăzi și din, toate experiențele tale și că ai dat așa exemple super practice și cumva care ne-au adus așa mai aproape de ce se întâmplă în cabinet, așa încât cei care ne urmăresc poate să ia în calcul și genul ăsta de terapie. Îți mulțumesc mult! Și eu îți mulțumesc, m-am simțit foarte bine și sper să fie util și pentru ascultătorii noștri. Mulțumesc. Da, și eu sper asta. Așa că dacă a fost util, sperăm să ne revedem în viitorul nostru podcast, care va avea loc tot aici la MindArt și vor fi câteva subiecte super interesante pe care ne-am propus să le filmăm în vara asta. Rămâneți cu noi, să fiți bine și aveți grijă de voi în relații și nu numai așa individual și ne revedem în viitorul episod.